Aș merge să mă dau cu trotineta pe afară, dar mi-e frică să nu cad în vreo groapă cu roțile astea mici, să rămân înțepenit pe undeva, că parcă e șantierul orașul ăsta, n-am unde să merg. Doar cu bicicleta am șanse să pot să ies acum din casă. Dacă m-ar întreba pe mine cineva cum ar trebui să arate o trotinetă, în primul rând ar fi să aibă roțile în stilul acestei biciclete, din cauza ce se întâmplă pe afară, cum v-am arătat. În al doilea rând, neapărat să aibă suspensii, pentru că ați văzut ce se întâmplă pe afară. Doar că, spre deosebire de bicicleta asta care e făcută din oțel și are undeva la 25 de kilograme și nici măcar nu e electrică, adică toată greutatea asta e doar cadrul și roțile. Trotineta ar trebui să aibă un material mai ușor. Mă aude oare cineva? Cineva din China mă aude și pe mine? Aș vrea o trotinetă ca să fie fratele mai mic al bicicletei mele. Aș vrea o trotinetă cu roțile mari, se poate? Și dacă se poate să fie în aceeași buget cu bicicleta, dacă tot... Adică să fie ca o bicicletă, dar mai mică și electrică neapărat. Și pliabilă dacă se poate, nu m-ar deranja. Bicicleta asta nu se poate plia. Nu vreau neapărat autonomie exagerat de mare... 30 de kilometri, e ok. Nici viteză nu vreau. Bicicleta cred că mă duce undeva cu maxim 35 de km la oră. Deci și trotineta ar fi indicat să meargă tot cu atât. Și dacă se poate să nu aibă roți cu cameră, cum are bicicleta, să facem totuși un upgrade. Ar trebui să aibă roțile pline, ca să nu mai stau cu grija că nimeresc vreun ciob și așa străzile, ați văzut cum arată afară. Dar aceeași culoare aș vrea să fie, tot așa frumoasă. Și frână pe disc. O frână, nu neapărat două. O frână, dacă se poate pe spate, să fie așa pe disc, cum e asta la bicicletă. Vă dați seama cum ar arăta o trotinetă de genul ăsta, cum am descris-o eu? Ar arăta cam așa. Se pare că băieții de la Dacor mi-au auzit rugile. Cred că regretă deja băieții de la Dacor când mi-au dat trotineta asta să mă joc cu ea, mai ales când au specificat de vreo 5 ori. Asta nu e o trotinetă de off-road, pe asta se merge pe stradă, se merge frumos pe asfalt și eu am înțeles. This thing is fast. Lăsând la o parte faptul că habar n-am cât de repede am mers, pentru că nu are niciun fel de ceas sau ceva de genul, are pur și simplu niște beculețe care îți arată câtă baterie mai ai. Trotineta asta este foarte stabilă, e extrem de stabilă. Și chiar dacă n-am idee cu cât am mers la o viteză mai mult decât suficientă, adică mai repede de atât ar fi fost periculos, mai încet de atât ar fi fost plictisitor. Deci cred că a fost undeva la 35, cât scrie și pe site. Motorul pe spate de 500 de W, aripă de plastic aici. Materialul din care e făcut această trotinetă, din ce am înțeles eu, este aliaj de magneziu. Mai puțin partea de jos care este plastic și asta pentru că bateria este lipită pe partea de sus. Ideal ar fi de evitat bordurile cu ea pentru că se poate sparge partea de jos. Ăsta e cel mai interesant mecanism de pliere pe care l-am văzut vreodată la o trotinetă.
Pur și simplu se deschide așa ca un capac de bidon. Nu se deschide prea mult, că am înțeles că poate să sară de aici și după aia se găsește poziția optimă. Se apasă pe el și se pliază trotineta, după care se strânge la loc. Deci asta mi se pare cel mai stabil sistem de pliere, care nu poate crea nicio problemă, nu se poate deregla în timp cum e la Xiaomi, că mereu ba se rupe un fier acolo, ba se dereglează, ba are joc, ba scârțe, ba pocăne, ba cade, ba... Cred că ăsta e sistemul suprem de pliere. Opțiunile pe care le avem pentru customizarea softului sunt puține, dar mă bucur că există. Avem, de exemplu, posibilitatea de a activa cruise control, adică pilotul automat când mergem cu ea. Avem posibilitatea de a activa plecarea de pe loc, care mie îmi place foarte mult, adică nu mai avem nevoie să o împingem și după aia să pornim. Putem să apăsăm frumos pe buton și plecăm de pe loc. Putem activa modul eco, adică să mergem cu 25 km/h maximum, sau îl putem dezactiva să mergem cu 35 km/h și putem aprinde farul pe față și becul pe spate. 4 chestii simple, există zeci de tutoriale, cred că sute de tutoriale despre cum se programează trotineta. Eu unul n-am răbdare, prefer să o butonez până o stric, sau să sperăm că nu, dar mă bucur foarte mult că am aceste opțiuni. Totuși nu înțeleg de ce e mufa de încărcare în partea de sus. E singurul lucru pe care nu-l înțeleg. 48 de volți cu 10 amperi, bla bla bla, litiu, 18650, 2 amperi, computer, dacă și ăsta e computer, maxim 100 de kg. Restul nu mă interesează, mă duc să mai dau cu ea până nu mi-o cer înapoi. Apropo, ăsta e încărcătorul. Ăsta încărcător. Am uitat să menționez că și coarnele astea se pliază și se face foarte, foarte mică. Cam așa. Și se face la loc într-o mișcare. O controlez cu puterea minții. Mă simt ca la surf. Și trece și aspiratorul pe sub ea. Nu vreau nimic mai mult.